Salutare, oameni buni! Astăzi am revenit pe FNAF! Bine, am mai făcut un episod de FNAF, dar am revenit cu încă unul. Că celălalt nu a mers destul de bine. Are you having fun yet? That's what a great bunch. to hear. Yay! Mai avem noaptea 3 și noaptea 4 la FNAF 2, dar cum v-am spus, astăzi merg la Dreadbear. Ăla... Ce-o fi asta, dacă o fi DLC sau ce-o fi. Dacă acum o să mergem la Halloween, chiar dacă Halloween a fost anul trecut. Nu mai știu dacă eu nu mai știu când a fost. Afraid of the Dark, Spooky Mansion, Danger Keep Out, Afraid of the Dark. Hai să începem cu ăsta. Că e primul. Să vedem. Nici eu nu m-am jucat asta până acum. Use the mesh to hide from the animatronics. Cine mi-a spus asta? Hello, hello, hello. Deci, flashlight. Jumpscares. Și e pe lângă mine. Am crezut că e o piatră care zâmbește. Hello? Hello? Is anybody home? De sus boniul ăla. Give us something good to eat. Hai că n-am văzut-o pe aia. Mai bine spus, nu te uita în față decât în spate. Nene, nu deschide mâna, nu te apropie de mine. Te frumos, nene. Vrem probleme. Calm down. Noi nu avem nevoie de problemuțe. Mi-e frică. Mergi în spate. Totul e cam prea chill. Motivul e ce totul e prea chill. Papanaș! Da, nu sunt prea bună asta. Hai să mergem înapoi la lobby. Să vedem ce se mai întâmplă pe aici.
Adam Freddy will appear when the camera is set, simply we just switch the camera to the film. Asta era bine, să știu. Și acolo. O că se mișcă cineva pe acolo, dar nu știu cine e. Spoken Danger People. Era ceva în care trebuia să facem animatronici? Bro, ăla vine încoace. Nu. Bro, ăla o să vină încoace sau nu? Nu știu bomboane. Hai să încercăm. Nu, hai să mergem înapoi. Hai să mergem înapoi ca să batem și noi măcar un noapte, că dacă mai stăm o leacă pe aici, nu mai batem nimica. Fungai! Ca să nu-l văd din nou pe Foxy la mine în cameră. Hello! Hi! Am apăsat pe șoc în ultima secundă. Press to open the menu. Acum mai ai cântat pentru nimeni. Copile! Fungai! Cum scap de copilul ăsta? Unde în fiecare noapte am găsit un easter egg? Copile! They tried to remake Fox, they thought the first one was too scary, so they redesigned it to be more kid-friendly instead of in Kids Cove, to keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together into every shift. Eventually they just stopped trying and left them as some kind of take-apart, back together attraction. Now it's just a mess of parts. I think the employees refer to it as just the mangle. Oh hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Our guard during the day has reported nothing unusual. He's on watch from opening till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow. Sper că l-ai fost tu și nu l-ai făcut. Bonnie? Hamud? Habibi Hamud? Dacă vei încoace, o să spun asta mai repede decât viteza lumii. Materiază-mă, te rog. Boca. Copile, dacă nu-mi dai înapoi bateriile, te bat. Dă bateriile înapoi. Și după baterii!
Asta sunt bine, fugi după baterii. Nii, prima jumpscare din toată seria asta de frică. Da, se vede că nu ține de mască. Este balon bălă. I know! Știu, aia rog. Pe unde s-a teleportat? Că m-am uitat pe toate camerele. Nu poate să-mi spună și mie cineva pe unde s-a teleportat ăla. Popănuș. Hello? See, I told you you wouldn't have any problems. Did, Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know? No. They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly instead of in kid code. To keep the toddlers entertained, you know? But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually they just stopped trying and left him in some kind of take apart, put back together attraction. Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the mangle. Oh hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean Cheamă JJ. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk to you tomorrow. Vreau să la JJ. Ce poți pe rolul ăsta? Dacă eu nu îl uit trebunică, nu știu să acum nu pot să fiu pe perete. Ce faci? Rușine să-ți fie că ai răznise aici. Frică. Oh! De unde ai apărut? De unde e Dica? Oh, ai apărut. Bro, s-a uitat pe hol să zici că au văzut pe cineva. Era McDonald's? Hello? Mulțumesc. Freddy, calm down. Calm down de Freddy. Vreau să dai în cap. Ce dai bă din cap? Calm down. I just know. I always know. Oh, le tot sta meraviglioso. Calm down, Freddy. Deci caută asta în vent. Bine, calmează-te. Nu vreau să avem el un problemă. Dați-mă la brocul mor.
Haide, bro. Ce dimineață. Pune și ăsta prin vânt. Haide! Mișcă-te cu o oră mai înainte, jocul plin. Haide, jocul. Mă mai trebuie să mănânci baterii la faci 6 să arate 6 dimineața. Mulțumesc, Balon Boy. Mulțumesc, Balon Boy. Ok. Vreau ceva bun. Nu mi-a plăcut noaptea. Bere? Scrie. Vreau să văd ce scrie, nu fac bea. Hello, hello. Oh, hey there, Night 4. I told you you'd get the hang of it. Okay, so, just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may have been closed for a few days, I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things and I'll keep you posted. Just as a side note though, try to avoid eye contact with the animatronic side of the stare. Anyway, hang tight, it will all pass. Good night. Papucii mei. Uitați-mă, dar m-a sunat cineva. M-a sunat cineva și acum mă-i teroare. Mare teroare. L-am pe help, e bine. Oh, cupcake. Cupcake. Ești ok? Hello? De cine invent? Hello? Bengal. Vreau să mă omoare pe acolo. Cum ne mai dă jumpscare și... Ce-a venit toată brigada pe acolo? Hello? De ce tu l-ai mâncat pe Bonnie? Alo? Eu sunt Freddy. Freddy nu-i pe acolo. Poți face asta. Mangle! De câte ori mai vii? Mangle, mâncați-și papanașii.
aventuri, că nici măcar n-am văzut pe nimeni că a venit. De ce strălucesc dinții și ochii? Nimeni în venturi. El ești tu în venturi. Nu, Foxy. O, Foxy. Trebuie să facem acte de violență. De cât timp erai în venturi? Tu mereu să spun spre venți. Mamă. Oh, this is not good. Yeah, I think we're dead. Și când stă bunicul ăla, atunci stă pe loc, poate 6 dimineața. Ok. Oh, tort? Tort! Câți bani mi-a dat? Ok, hai să mai uităm alea, că avem FNAF 4. Dar hai să nu terminăm episodul chiar acum, să mergem la Dark Rooms. O să fac numai o singură încercare, dacă reușesc e bine. Dacă nu, aia e. Și după aceea terminăm episodul, mai mergem pe la magazin, dăm drum la Showtime și gata. Am apăsat pe flashlight. Atât am de spus, am apăsat. Bine, acum mai fac un cont singur 3. Un last try. Haideți. Lock mega in. Great! Deschide ușa. Deschide ușa. Bun. Să vedem. Oh! No, pleacă! N-am nevoie de tine. Ce zis ei dacă nu mi-a dat nimic? Ok. Are you having fun, yes? That's great to hear.
Acum mai suntem drumul. Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear. Freddy Fazbear's Pizza, where fans Da, stai. Stai, scontor. Posso văd unde a aterizat aia? Că a aterizat, stai. Trebuie de balon. Ok, da, va trebui să oprim episodul. Acesta a fost episodul de azi și pa, pa!